Ia uitați-vă bine cum arată. A? Ia. Fac mâncare bună, bă, tată. Uite numai piept de pui. Aripioare. Cioltanele. A? Fac mâncare bună, puternică, dezvoltată. Mâța numai să lingi pe la bot. Ia, uite cum o hipnotizez, vedeți? Uite, ia, vezi cum o hipnotizez? Ia. O hipnotizez pe loc. Hai. Hai. Ia. Ia. În stare să mă mănânci și pe mine, să mă mănânci și geagicile la mână, mă. Așa sunt stare. Mâțile astea.